butonul de like și abonează-te pentru și mai multe clipuri geniale! Oh, wow! Ia uite ce coafiuri! Le ador! Mi-ar prinde bine un look nou, dar care dintre ele? Hai să încercăm ceva! Îmi trebuie foarfeca asta! O fac! Fii curajoasă! E doar păr! Nu, n-aș face asta dacă aș fi în locul tău! Crede-mă, am pățit-o pe pielea mea! Dă-mi foarfeca! A fost cât pe ce? Nu o să am niciodată o coafiură nouă! Sau o să am... Cred că mi-a venit o idee! O să folosesc elasticul ăsta de păr ca să-mi fac o codiță și apoi o să dau peste cap. Acum o să-mi împletesc restul părului. O să arate atât de bine! Sunt aproape gata! Partea din spate e rezolvată. Acum o să separ părul din vârful capului și o să bag codița împletită. O trag până sus. Și acum bretonul. O să-mi folosesc placa de păr ca să-l aranjez. Un pic de căldură o să-l rezolve imediat. Și l-am aranjat! Gata! Arată grozav! Ar trebui să apară într-o revistă. Ce ți-ai făcut la păr? Nu înțeleg. Încă am foarfeca? Sunt doar o stilistă bună. Apasă butonul de like și abonează-te pentru și mai multe clipuri geniale! Hei, Annie, trebuie să vezi chestia asta. Nu e așa că e amuzantă? Of. Annie? Uită-te la mema asta! Nici măcar nu mi-am terminat cafeaua încă. În sfârșit, pot să stau și eu singură. Și m-am pripit. O pisică pe bicicletă! Asta e o baie! Calmează-te! Pa! Hei, Annie, ia uite! Ok, sunt atentă la tine. E amuzant, nu-i așa? Ah, haide, măi! E haios! Ah, dacă s-ar fi urcat în avion! Ce? Frate, sper că e gata de plecare. Întâlnirea noastră era în seara asta? Dar uite ce mizerie! Adam nu poate să-mi vadă casa în halul ăsta. Trebuie să fac curat cu viteză maximă. Aproape am terminat. Prafule, dispari. Ce faci acolo? Ups, slavă Domnului că-mi stă bine părul azi. Vin! Bună, Adam! Intră! Te așteptam. Hiu. Bem ceva și stăm de vorbă? Păi, ar trebui să plec acum, ok? Mersi că ai venit pe aici. Pe curând! Frumoasă casă! Of, a fost intensă treaba! Înapoi pe canapea! M-am întors să înceapă maratonul de filme! Frate, ce bine e! E ziua de spălat rufe! Ce bine că nu am prea multe de spălat! Oh, blugii mei, îi ador! Clar, asta e perechea mea preferată! Și gata! Doar o încărcătură mică de rufe! Așa, n-ar trebui să dureze prea mult. O să verific timpul uitându-mă la ceas. Aș putea să stau aici și să aștept. Wow! Învăț atât de multe! Da, aștept să fie gata rufele mele. A terminat mașina! Te sun eu mai târziu. Ok. Asta e fustița mea. Ce? Ce-a pățit? E atât de mică! Nu, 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 nu! Nu se poate întâmpla asta! Nu și blugii mei preferați, te rog! Hiu, par să fie ok! Mai bine îi probez ca să fiu sigură. Haide, încăpeți! Trebuie să-i trag! Oh, n-are sens! Cred că s-au micșorat și ei. Blugii mei preferați, distruși! Nu-mi vine să cred! Faza asta mi-a stricat ziua. Aproape că simt că m-au trădat. Nu am făcut decât să iubesc. Stai! Poate că merge să fac ceva. O să-i întorc pe dos. Trebuie să-i bag pe ambele picioare. Și apoi o să-i trag până sus. Da, merge! Am păcălit pantalonii. Adio, fustă, nu mai am nevoie de tine.
Da! Blugii mei preferați încă mai trăiesc și arată la fel de bine ca înainte. În sfârșit pot să-mi încep ziua. Întârzi rău de tot. Cu ce sunt îmbrăcată? Sunt aproape gata. Are decent, nu-i așa? Haide, măi! Sunt aproape gata. Și-am plecat. Ce e în neregulă cu asta? Am uitat să-mi iau cheile. Aș putea să mă duc să le iau, dar o să las urme prin casă. Ce scârbos! Nu pot să fac asta. Scârbos! Se pare că o să-i dau jos pe ăștia. Sau cel puțin pe unul dintre ei oricum. Și țopăim. Voi veniți cu mine. Și-am șters-o de aici. Am reușit! Stai! Telefonul meu! Nu pot să plec fără telefonul meu! Nu o să plec niciodată la timp!